percepi pe Doina? Într-o bibliotecă am găsit-o. Mhm. Are foarte multe rafturi de cărți de jur împrejurul ei și ce mi se pare ciudat la ea e că rafturile astea de cărți sunt oarecum apropiate unul de celălalt, iar ea stă între două rafturi cu foarte multe cărți coborâte din rafturile astea de jur împrejurul ei, așa, parcă și-a pus o stivă și ea stă și citește, răsfoiește mai degrabă, Mhm. răsfoiește pagini. Nu-mi dă senzația nici că ar căuta ceva în mod specific, nu-mi dă senzația nici că o interesează ceva, parcă, îți dau un exemplu, parcă ar fi la muncă și așteaptă să treacă timpul să plece acasă. Mhm. De mult face activitatea asta? Din viața asta, din viața asta. Mhm. Câtă energie a sufletului are? 54. Te-a văzut, te-a perceput, vrea să comunice cu tine, vrea să-ți transmită și mai multe informații, dacă Da, îmi încerci să-i legătura vorbește. cu ea? Îmi Așa. vorbește. Spune că te-a trimis partea ei fizică să înțeleagă anumite aspecte despre corpul ei, care are oarece emoții create cu care a venit în această experiență și vrea să le elimine. Și hai să începem cu punctele. Să începem cu cele emoționale. Sentimentul de vinovăție îl are foarte puternic acumulat față de băiatul ei, față de sora ei care a ajutat-o și acum nu În reușește să viața o... precedentă a fost bărbat. Mm. A adus toată casa, toată familia a adus-o în spate, dar nu aprecia femeile deloc. Îi se părea că el face toată munca grea, iar femeile nu fac nimic. Deși era căsătorit, îmi arată în casa unde stăteau, parcă fiecare era așa o chestie din pământ, dar cu foarte multe camere lungă. Aici stăteau bunicii, aici stăteau surorile, aici, adică fiecare aveau camera lor. Dar percep, îmi arată el fiind singurul bărbat acolo. Sora lui avea 2 copii. El era căsătorit cu soția, le murise 2 copii, nu aveau copii, dar el muncea în casa asta, în curtea asta pentru toți. În momentul în care a murit sora lui, copiii i-a preluat el cu soția de foarte mici, i-a crescut ca fiind ai lui. Faptul că nu și-a înțeles și nu și-a ajutat sora mai mult de atât, asta îi menține o vinovăție în gât și în stomac. Și de asta are tendința de a ajuta pe oricine, oricând? Sau mai are și altă? A rămas cu senzația că trebuie să ajute pe oricine și oricând de atunci, dar nu este singurul, nu este singurul motiv. Are mai multe greșeli care vrea să le echilibreze acum. A fost căsătorită 23 de ani, dar nu s-a simțit niciodată protejată, apreciată, iubită și respectată. Tot din viața în care era bărbat îi se trage. În viața asta s-a născut femeie ca să vadă ce înseamnă și a trebuit să le facă pe toate și încă le face pe toate de una singură. În viața precedentă, ca bărbat ține acasă de unul singur, cum ar veni munca cea grea, iar în viața asta de femeie s-au schimbat rolurile. Și cu soțul are o relație karmică? Adică l-a întâlnit acolo și pe el sau în altă viață? Este soția din viața respectivă. La fel, nu înțelegea nici pe ea, deși soția lui acum îmi spune că făcea extraordinar de multă treabă, doar având grijă de copii și nu numai. Lui se părea că ele ca femei în curtea aia nu fac nimic. Sănătate. Are tiroidă Hashimoto, autoimună, după a doua naștere.
Mhm. A rămas cu o incontinență urinară stresantă. Nu mi-arată nimic de chestia asta acum. Bun, vedem la scanare. Nu aude cu urechea stângă, poate fi vorba de implanturi, obosesc foarte Nu repede. aude cu urechea stângă pentru că, de fapt, i s-a blocat urechea pentru că ea nu aude lucruri frumoase din partea celorlalți. În schimb, ea oferă complimente și lucruri frumoase pentru ceilalți. Mhm. Obosește foarte repede. A obosit-o viața, îmi spune, și viața în general mi-arată per total, nu doar acum. A obosit să se sacrifice, spune. De asta și-a luat viața asta ca o pauză, să citească în bibliotecă, să se mai detașeze, să se relaxeze, bănuiesc. Se relaxează forțat în bibliotecă, spune, se baricadează în cărți ca să nu o deranjeze nimeni. În felul ăsta ea și-a o pauză, dar este o pauză forțată pentru că trebuie să mimeze că face ceva, îmi spune. Mhm. A avut pneumonie interstițiară în adolescență. Tristețea, A avut insuficiență mitrală, deci și la lipsa de inimă, iubire, de curând infecții la renici, frica de viață. 3 mici hernii de disc. Bun, Stă prea verticală când trebuie să se aplece, mi explică. Mhm. Hai să vedem câte vieți a avut, știe? 716 mi-arată. De unde a venit? O parte îmi spune că își amintește de Venus, cealaltă parte îmi spune de Pluto. ADN-ul ei, dacă îi citești, ce conține? ADN-ul ei, dacă îl citesc, mi-arată Sirius A și Venus. Deci are ceva experiență prin univers, da? De ce a venit pe Terra? Experimentare în fizic. Experimentare în fizic în joasa vibrație. Bine. Atunci, hai să vedem cine a condus-o către aceste experiențe, cu cine a făcut contracte, cu cine s-a întâlnit pe parcursul acestor vieți de pe Terra și Doina, dai comandă mental și tu ca toate entitățile cu toate contractele să vină acum aici în fața voastră să vedem cine sunt, câte contracte ai avut și cât număr până la 3, toți se prezintă în fața voastră, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele. 1, 2, 3. Și toți au venit acum în fața voastră, cu toate contractele. 71 de contracte cu 71 de entități. Dar ca principali cunoscuți de noi este Iahve, este Belzebut, este Ra, este Lucifer și primul om. Sunt 5 principali. Restul percep că sunt reptilieni și dracoreptilieni. Are pe sacrificiu, are pe lipsuri, pe nevoi, pe obscenități, pe obstrucție, pe îngenunchiere, căutare, abstinență, regret, vinovăție, milă, iar de desubt milă excesivă, are pe neliniște, are pe salvator, are pe datorie morală, iar abstinență, neacceptare, nesupunere, îngenunchiere,
durere, iar pierdere, oboseală. Și de foarte în toate văd se repetă astea aproape în toate, dar pe singurătate e cu roșu în toate 71 de contracte. Ca să înțelegi, Doina, că tot comportamentul nostru, așa cum tot mai spunem, sunt date de implanturile, programele, informațiile care ne sunt implementate în corpul nostru de către aceste entități. Ca să trecem prin stările astea și înțelegem sau nu înțelegem, putem sau nu putem să le schimbăm, ei insistă să le mențină cât mai mult timp ca să ne stoarcă de energie, evident. Dar puterea se află la noi și noi, prin voință și prin dorința de a schimba, putem oricând să anulăm toate aceste influențe ale lor și să ne creăm experiența cum dorim. Așadar, îți imaginezi un foc purificator lângă tine, Doina, și dai comandă ca toate aceste contracte să se ardă acum în focul purificator. Absolut toate, pentru totdeauna, pentru că tu dorești să fii liberă și sănătoasă. Și când număr până la 3, le arunci și vizualizezi cum le arunci. 1, 2, 3. Absolut toate contractele. Da. S-au ars toate? Da, acum s-a și cel al Matrixului. Bun, acum să vedem ce au lăsat în corp. Mergem la scanarea Maria și vezi ce implanturi, ce programe, ce emoții, toate să le scoată acum. Oriunde ar fi ascunse, de oricând. Are o cruce pe spate. Mare. De acolo și nevoia de a sta dreaptă când ea vrea să se aplece. Verticalitatea aia de care spuneam. Nu poate să se aplece, nu? Nu. O ține încordată acea O ține dreaptă energie. împotriva voinței ei, cum ar veni. Plânge cu capul sus, îmi traduce spiritul meu. Are o monedă în dreptul celui de-al treilea ochi. Asta are de-a face și cu vederea ei. În sensul că vede bunătate excesivă peste tot unde privește, iar ea trebuie nu poate să treacă indiferentă. Spiritul meu spune că ăsta era programul care trebuia scos în mod prioritar. Ăsta, implantul ăsta O tulbura, o dădea peste cap, o făcea să vrea să ajute pe oricine, chiar și când nu îi se cerea. Da. Da, și la urechea stângă văd că are ca un fel de, cum să o numesc eu chestia asta, ca un fel de plastic de Ca scociu? ceva de genul, ca scociu pusă peste timpan. La gât. Pe partea dreaptă îi percep gâtul foarte umflat. Gâtul, umărul. E foarte umflat acolo.
pe dedesubt umflăturii ăștia are ca un fel de... arată ca un pește din ăla balon. Ăsta îi provoacă și sufocare. Adică îmi dă senzația când se umflă peștele ăsta, îmi dă senzația că parcă cineva ar sugruma-o. Sau ceva de genul așa simte, că cineva o strânge de gât, că nu poate să respire bine. Larve astrale la încheieturile mâinilor. Asta îi provoacă amorțeală și îi provoacă nervi câteodată. Adică îmi arată că simte nevoia să miște încheieturile mâinilor des. Paraziți astrali în plămâni. Îs vechi. Dar și energie stagnantă foarte mult aici în plămâni. Ca programe foarte adânci regăsesc melancolia, neacceptarea și vina. Să le scoat acum, dacă se poate. Și poate are nevoie acum să scoată mai multe, dacă. Nu. Odată cu implanturile, probabil, sau după implanturi, da. În schimb, inima ei mi se pare ciudată ca formă. Ai văzut că inima e cam oval, așa, știi? Asta e, cum să spun, parcă îi strânge ovalul ăla. Și e plată. Da. În sensul că văd mai degrabă țâșnind sânge, dar parcă bagă forțat. Parcă n-are putere să se... E cam încorsetată, nu are putere să se desfășoare, să pompeze. Să pompeze, da. Are un câmp de jur împrejur care o strânge, dar e un câmp invizibil. Adică în momentul când m-am dus și am pus mâna, parcă dădeam cu mâna printr-un vânt care bătea cu 1000 de kilometri la deget, așa simțeam, știi? Parcă nu se rotea de jur împrejurul inimii ei, dar n-am simțit decât când am atins, altfel nu l-aș fi văzut. Da. Câmpul ăsta a ținut departe tot ce e masculin de ea. Sentimental mă refer. Da. Asta una la mână. A doua la mână nu i-a permis să-și dezvolte câmpul inimii. L-a ținut acolo lipit. Îmi spune că are momente când se trezește brusc în fizic și îi simte inima ca și când cineva îi ciocăne în ea. Simte bătăile alea apăsate. Da. Aici, în câmpul ăsta, are o chestie cu defectele celorlalți, neacceptarea defectelor celorlalți. Citesc. Griji excesive iar pentru ceilalți.
Dar cum opresc eu câmpul ăsta, cum îl scot? Scoate întâi emoțiile, Amalia. Păi sunt în câmpul ăsta, se învârte... Sunt în câmp, să învârt cu totul. Da. Vezi dacă are vreun capăt. Nu, e rotund, e de jur E împrejur. de jur împrejurul inimii. Da. Uite, printr-o comandă îl blocăm ca să nu mai se miște. 1, 2, 3 și oprim acest câmp. Și îl desprindem ușor cu toată informația, toate programele incluse acolo și îl aruncăm în focul purificator ca să eliberăm inima, da? Pentru că rula pe acest câmp, rulau aceste informații și o influențau. Spiritul m-a ajutat cu o foarfecă, spiritul a oprit, spiritul m-a a făcut o foarfecă de lumină după ce s-a oprit și l-a tăiat. În momentul când îl taie, zici că e un gips de la cauciucat. E vechi, înseamnă, da. E foarte vechi, spune spiritul meu, dar ce mi se pare interesant este că, deși l-a tăiat, cum să spun, e ca un elastic acum după ce l-a tăiat și percep spiritul că îl ține cu mâinile de ambele capete, pentru că spune că în fizic ar provoca durerea unui atac de cord dacă i-ar da drumul, pentru că inima s-ar mări brusc și ar provoca tensiune bruscă inclusiv de pomparea sângelui. Iar la chestia asta îmi spune că trebuie să aibă grijă ca inima ușor să-și revină la normal. Să nu o bruscăm și îl percep foarte atent cu chestia asta. Doina, cum te simți? Ce percepi? Mult mai liniștită, iar când în momentul în care a spus Amalia că l-a tăiat, am simțit deodată ceva foarte puternic în genunchi. Nu la inimă? Nu, la inimă n-am simțit. La Păi- inimă simt zona, deci o simt ca o apăsare așa un piculeț, dar nu este ceva semnificativ deranjant. deranjant, nu am nimic Ok, deranjant. deci lucrează cu mare atenție. Da, nu. Permite să scoată. Permit. Și să regleze tensiunea arterială la nivelul optim pe care corpul ei și inima ei este pregătită să... Și cât lucrezi tu acolo, chiar mi-am adus aminte acum că m-a rugat cineva să le spun exercițiu cu reglarea tensiunii. Dacă îmi dai voie un minut. Da, Deci mâna dreaptă la încheietura mâinii stângi, unde se simte pulsul, spuneți: reglez acum tensiunea arterială la nivelul optim pentru mine. E simplu. În cazuri de urgență, bineînțeles că după aceea trebuie să vă faceți analizele și cercetările necesare ca să vedeți ce și cum. Și la fel în cazuri de urgență pentru cineva, mâna dreaptă pe umărul drept, vă uitați în centrul capului lui și transmiteți lui să facă asta, nu voi. Reglați-vă tensiunea arterială la nivelul optim pentru corpul vostru acum, ca să-l scoateți din starea respectivă când are tensiunea foarte mare. Și după aceea la fel. Continuați și cercetările și investigațiile medicale și, mă rog, ce vreți, cum vreți să faceți. Da. Gata. Foarte bine. Parcă și valvele s-au umplut și au făcut forma aia frumoasă a lor. La stomac a avut niște răni provocate de niște pastile în fizic, dar îi percep amprentele.
Dar sunt și niște paraziți astrali pe aici. La ficat, la bilă, ca niște boabe de orez, atât în ficat cât și în bilă. Îi menține senzația aia de întrebare continuă. E ca și când îi amplifică neliniștea, dar neliniștea în legătură cu ceilalți. Iar la rinichi îi percep, n-aș zice plini, ba nu, au un lichid, stângul e plin de lichidul ăsta, dreptul e semi-plin, cam pe 3 sferturi, un lichid ca păcura. E ca și când a avut niște energie, parcă a avut niște energie stagnantă acolo, în combinație cu niște larve astrale. Cert e că a eliminat larvele acelea, dar în schimb n-a eliminat amprentele lor, n-a eliminat lichidul care l-au lăsat larvele astea. Chestia asta s-a transformat cu timpul în lichid, dar cu timpul se cristaliza, îmi spune spiritul. S-ar fi betonat, ar fi făcut pietre. Da. Vezica e parcă n-are ăsta, cum îi spune, cum e chestia aia la stomac, de se închide, parcă n-are inelul ăla de deschis și închis, deschis și închis, e deschis în permanență. Iar canalul urinar îl percep foarte îngroșat. Respingere. Aici e stagnată toată respingerea pe care a simțit-o mai multe vieți. Respingerea și umilința. E atât de plină încât simte nevoia să nu mai are unde să stagneze și e ca și când iese afară. Centrii energetici toți au dereglări. Îi percep curați, dar dereglați. Inclusiv chakra rădăcină este curată, dar dereglată. Nu-i percep decât 2 avorturi. Fetușii nu sunt în câmpul ei. Ce mai mi se pare acum că am curățat cordoanele acestor fetuși, percep în chakra ei rădăcină foarte multe stringuri. Dar nu la entități, cât
Deci nu sunt către entități, sunt către oameni, către locuri văd chiar, către obiecte văd chiar dacă Are să sentimentul arate de el de... atașament față de anumite, asta spuneam și la început că da, se atașează de obiecte, de oameni, de lucruri. Bun, e un program și ăsta scos și transformat. Inclusiv stringurile, i-am spus să le curățe și le-am tăiat. I-am spus că nu-i sunt benefice. Da. A născut prin cezariană? Doina? Prima naștere a fost prin cezariană, a doua normal. Ok, îi văd amprenta pe abdomen. Și o amprentă cam murățică din ce văd eu, în sensul că nu o percep uniformă. Ok. Curățăm energia de acolo, echilibrăm, ștergem toate urmele energetice. Da. Pe picioare. Picioarele pe interiorul ei, deci cum stai în picioare așa pe mijloc, până jos, albe, frumoase. În schimb, pe laterale, inclusiv cu jumătate de genunchi așa, pe laterale, da, pe laterale, părțile exterioare, e ca și când, ai văzut când îți dai un de praf, știi? Dai praf așa, dar pe laterale nu mai dai. Că zici că cine stă în fața ta nu se uită pe laterale și nu vede. Deci toată energia stagnantă e pusă așa, pe laterale. Se vede că ea a mai lucrat cu ea de când cu radiestezia, însă n-a reușit să facă chiar tot. Da. Și oricum a făcut destul, văd că s-a străduit. Bun. Acum am curățat. Foarte bine. Vezi dacă mai are ceva. Da, în palme, tot așa o energie mai închisă la culoare, nu pot să spun că e nici neagră, mai închisă la culoare. Ceva de genul, parcă a lucrat pentru altcineva și nu s-a spălat pe mâini. Da. Bine, curățăm și asta. În cap, la chakra coroană, are ca un fel de lamă. Îmi spune că este cuțitul ei folosit să taie legăturile cu rău și cu negativul în copilărie. Și ca și când și-l pitea acolo, dar nu prea. Parcă o spune cu gura altuia când spune lucrul ăsta. Când am scos-o și am arătat-o, a spus că nu e cuțitul ei și arată ca o lamă. Asta e, când se conecta la sursă, e ca și când îi conferea presiune în cap și din cauza presiunii ăștia e ca și când îi distrăgea atenția. Ea zicea că
se conectează la sursa pură, dar datorită presiunii câteodată, imediat îi distrugea atenția. Bun, deci nu are nevoie de această Nu, lamă. nu, e implant. Avea ea impresia că, sau mă rog, i s-a insuflat că o să o ajute la... Da, pentru că nu l-a recunoscut când i l-am arătat. A spus că nu-i aparține, nu e al ei. Foarte bine, aruncat, purificator și transformat. Bine. Mergem la linie de potențial de suferință? Da, și sunt foarte multe pe singurătate și pe griji excesive, văd. E ca un copac din ăsta, ca o salcie, că tot îi place ei salcie arată. Și liniile astea au foarte multe sublinii. Să avea să se dezvolte, să continue pe zona asta. Da. Bun. Destructurăm tot, absolut tot și a creat ea din necunoaștere, prin păcăleală, prin neatenție, toate aceste linii de suferință le șterge. Și cu energia ei de acum își creează, iată, acum ai ocazia, Doina, să-ți creezi tot ceea ce ai zis că ți-ai dorit, ți-ar plăcea. Să pleci, să călătorești, să ai un partener alături, să-ți faci o casă în mijlocul naturii, cu tot ce-ți dorești tu. Pune-ți acolo intențiile acum. Relația cu copiii, să te ocupi de tine în primul rând și după aia să te poți ocupa și de cei din jur, măsura în care poți și își doresc și îți cer ajutorul. Deconectare de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare. Da. A reușit de la toate. Da. Chemat persoanele din prezent și curățat toate cordoanele. Doina, acum îți pui intenția că dorești să cureți toate aceste cordoane cu toate persoanele din jurul tău pe care le-ai cunoscut de când te-ai născut până acum, tot ce ai creat greșit emoțional, mental, cu gândul, cu vorba, cu fapta, la adresa lor, alegi acum și decizi să destructurezi, să cureți cu energia ta, vibrația ta de iubire necondiționată. Cureți toate aceste cordoane și te uiți și la soțul ei și la tatăl ei și la copii, da. Oricum le-am și mai sora tăiat. ei are și o soră, parcă, da. Da, le-am mai tăiat. Nu e prima oară când le tai, le-a și curățat, văd. A lucrat și pe zona asta. Adică în sensul, dacă mă întrebi acum dacă e karmic, n-aș putea să-ți mai spun că e karmic, dar îi recunosc din viața precedentă, care mi-a arătat-o, că e... Adevărul este că toate persoanele care înțeleg, care ascultă cu atenție sesiunile de hipnoză, de terapie și înțeleg ce se întâmplă urmărind firul lucrării pe care îl facem noi, reușesc să obțină rezultate, înțelegi? Da. Care ascultă cu atenție și uite, se vede când omul înțelege și acționează odată cu ceilalți. Da. Fata, de exemplu, o percep foarte sigură pe ea, foarte verticală, dacă pot să spun lucrul ăsta. În schimb, băiatul, nici el nu e foarte departe, dar văd plecând de la mamă niște griji care îl încarcă cu niște griji care nu-i aparțin, îmi spune. E ca și când, deși el nu are probleme, să spunem, exact așa îmi spune, să spunem că nu am probleme,
dar mă trezesc câteodată că îmi apar exact niște gânduri de ale mamei. Ai văzut că ai înțeles că suntem de creatori. Doina, iată, atenție la ce gândim și cum și ce credem despre, chiar și mai ales despre copii, că Câteodată ei percep. cu grijile ei excesive îl face să intre foarte mult în energie feminină, îmi spune. Iar chestia asta îi creează disconfort. Un comportament disconfort, spune. E foarte comunicativ băiatul, spre deosebire de fată. În ghilimele, fata pare mai arogantă, să spunem. Ca și privire, ca și mod de a sta, ca și... e puțin mai sceptică fata. În schimb, băiatul este foarte respectos, foarte comunicativ și foarte... are din modul mamei de a comunica. Are deschiderea mamei. Nu e timpul lui să facă anumite chestii, spune. Dar din prisma mamei, mama consideră că el ar trebui să facă anumite chestii, că așa e normal, că așa știe ea că trebuie. Nu este supărat pe ea, dar nici foarte încântat, îmi spune. Este momentul, Doina, să cureți toate aceste creații pe care le-ai transmis, da? Mental, emoțional, pe cordonul cu el, curăță tot. Ce ai creat cu gândul, cu vorba și cu fapta care l-a afectat pe el, care l-a nemulțumit, care l-a deranjat. Așa, și transmite-i acum că ai încredere în el, că îl iubești, că știi că toate le va face la timpul lor, când va fi pregătit și că ori de câte ori are nevoie de ajutor, îl vei susține, îl lași liber să-și creeze realitatea, să-și cheme sufletul și spiritul, să se bazeze pe ele, să caute răspunsurile acolo. Și să te uiți și la sora ei, Amalia, cu care are o legătură interesantă. Se ajută reciproc, dar ea tot are sentimentul că nu ajută suficient. Este sora ei din viața precedentă. Tocmai de-aia și-a ajutat-o cu copiii în facultate, pentru că ea în sinea ei simte ca și când îi simte pe nepoți ca fiind copiii ei. Și într-adevăr, în viața precedentă, copiii Doiniței au fost copiii ei. Deci nu trebuie să mai simți vinovăție, oricum. Ți-am scos și o să-ți mai scoatem să vedem ce programe mai ai, dar nu e cazul să te mai simți nici datoare, nici vinovat. Bine, acum că așa, curăță și aceste emoții pe cordonul surorii. Da? Nu, o percep curăță la toți, nu doar la unul în mod special. Ea când curăță la toți. Tatăl îl percep cam atașat de ea. Nu scapă din priviri, dar nu știu dacă e neapărat un atașament, cât e modul lui de a o vedea pe ea ca un salvator, ca pe ceva indispensabil. Adică îi percep tatăl că se comportă cu ea ca și când ar fi copilul ei. Tot timpul să uită, să nu scape din priviri. Au avut și legături karmice? Tot din viața respectivă. Tot din viața respectivă, da. Nevoia de a se ajuta reciproc, de azi. Dependenți unii de alții, atașamentele create. Să curețe și aceste emoții, aceste atașamente, acestea. Chiar dacă se ajută reciproc, e bine să nu existe aceste emoții puternice vechi de atașament. Să-i transmită și lui informațiile. Da. Și acum să taie toate aceste cordoane. Pentru totdeauna. Și mergem la transgenerațional.
Să vedem mama ei în Aici, primul rând. Da. aici, cum să spun, transgeneraționalul ei e zgândărit pe locuri, dacă face sens ce spun. Am mai umblat ea pe acolo? Ei, da, de multe ori se vede lucrul ăsta. Dar e, cum să spun, exact așa îmi vine să zic, e zgândărit pe locuri. Zici că cu unii a tăiat cordoanele, îi percep goluri, îi percep lipsă pe respectivii, cu unii parcă i-a pus acolo deoparte să-i verifice. E ceva de genul, parcă i-a pus la rând să ia la puricat. Dar percep că și-a făcut iertări față de ei. Bun. Să curețe și acum și ce mai are de curățat, să le transmită informații, să aibă încredere în ei, să elibereze și să se elibereze de tot acest câmp, de toate aceste cordoane, să curețe și să-și ia energia înapoi, să destructureze tot ceea ce a creat neplăcut la adresa lor. Da, a fost foarte comic. A devenit foarte autoritară, ceva de genul, vedeți, vă curăț, vă eliberez, dar, exact așa cu degetul, dar, de fiecare dată când vă chem, trebuie să veniți și arăta aici în linie, știi? Eu m-am prins ce vrea să zic. Radiestezic va mai lucra pe ei, radiestezic va mai scoate din câmpul transgenerațional, dar mi-a plăcut că a conștientizat chestia asta și le spune, când vă chem, veniți, și arată cum să se alinieze, știi? Iar ei nu comentează, știi? Adică ceva de genul... Sunt ascultători. Am înțeles, să trăiți, știi? Vezi mama ei de ce a avut atât de suferit încât a murit destul de devreme? Mama ei a avut foarte multe contracte de sacrificiu, spune. Iar acum se bucură că fata ei nu trece sau nu mai trece prin Nu mai trece, a oprit treacă. toate aceste mecanisme defectuoase. Spune exact așa, dacă aș putea să-i dau un singur sfat acum, este să învețe să accepte oamenii cu toate defectele lor. Pentru că defectele acelea sunt lecții foarte importante pentru ei. Și odată acceptate defectele acelea la un om, nu o să-ți mai apară în cale referitor la alcool. Îmi arată sticla. A fost modul ei de a-și înneca suferința. Atât s-a priceput, spune. Pentru că nici ea n-a putut să accepte și atunci exact, a refugiat. Am vrut să uit. M-am refugiat în băutură pentru că am vrut să uit. Am vrut să mă amorțesc, am vrut să nu mai simt durerea, spune. Corect. Foarte bine că acum a înțeles. Să taie cordoanele, totuși să elibereze pe toți, să aibă încredere, să-și cheme toți, să transmite spiritul, să-i ajute să se integreze, să se elibereze și să-și creeze singuri experiențele. Așa cum ai înțeles și tu, vor înțelege și ei. Când le va veni timpul. Da. Și a tăiat cordoane. Acum pentru totdeauna. Bine. Hai să chemăm spiritul acum, că nu l-am... E acolo. Așa. Comunică des. Da. Doina, spune-i să te atingă pe corpul tău ca să-l percepi. Să te obișnuiești să-l simți, să-l auzi, să-l... Și transmite-i că de acum vrei să rămână permanent cu tine în experiențe. Să fiți puternici împreună. Că știi că te iubește și îl iubești. Și că te poate ajuta. Și spune-ne dacă percepi că te atinge pe undeva. Da, simt ca și când m-ar lua în brațe de pe lateral cu amândouă mâinile, ceva de genul ăsta, ca o persoană pe care o atragi ținând-o de mâini, din partea de sus a mâinilor. Foarte bine. Acum să-ți faci și conexiunea cu energia pură pământului, Doina. Îți imaginezi. Avea conexiune cu sursa pură și cu energia pământului, Amalia? Da, dar de-astea mici, fire mici, dar le are. Bun, a conștientizat foarte mult, înseamnă. Din centrul tălpilor tale, 2 fascicule de energie pură, luminoase, care cresc, se adâncesc până în centrul pământului,
cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință pentru tot ceea ce îți oferă pământul și mulțumești. Te te vizualizezi ca fiind un canal de energie până în centrul capului și îți umpli toate celulele și toate câmpurile tale, golurile rămase după curățare, cu această frecvență curată, odihnitoare, plăcută, de încredere, de putere, de voință, de iubire. Și te umpli de această energie până în creștetul capului, de acolo un alt fascicul se răsfrânge către corpurile tale, câmpurile tale și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale. Și îți recuperezi, îți regăsești matricea originală cu toate valorile, calitățile tale, talentele tale. Te întorci în interiorul tău și îți amplifici cu aceste calități și cu această matrice, o suprapui peste a ta și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Reglezi emisferele dreapta cu stânga, echilibrare completă, îmbrățișare. Și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bine. Extinzi acum energia ta de cea mai înaltă vibrație în care ești acum și curezi casa. Energie stagnantă, dar în rest e ok. N-are portaluri, înțeleg? Nu. Bun, locul de muncă. Nu știu dacă ai mașină de curățat. Am mașină. Bun, curăță și mașina și locul de muncă, tot spațiul tău, toate obiectele cu această vibrație înaltă. Și căței văd că îi curăță și pisicile, cățelul și pisicile. Hai să vedem de ce au venit în viața lor. Înțeleg că ea s-a atașat, că avea programul ăla de atașament, dar mai are vreun motiv pentru care se află lângă ea aceste animăluțe? Ajutor reciproc. Are o suferință motănelul ei. Nu are nicio suferință motănelul ei. A preluat și motanul și cățelul de la... I-a preluat excesul de energie ca să poată să facă față, să alchimizeze, să transmute energia. Zice că le-a... Percep că îi arată animalele pe față, în sensul că ce-o doare pe ea, hop, apare durerea și la cățel ca să-i atragă atenția. Are niște paraziți pe creier, niște viermișori. Dacă e benefică vreo intervenție sau ceva. Ai încercat să faci ceva în sensul ăsta, Doina? Da, am făcut, atunci când am descoperit boala, i-am făcut un tratament atât cât mi-a dat medicul, iar acum, de câte ori face criza respectivă, îi aplic un tratament. Nu vine acum să zic cum îi spune. Nu contează, dar se simte mai bine? Iese din criză. Iese din criză, dar nu înseamnă că s-a vindecat, zici. Se numește toxoplasmoză boala. Paraziți localizați pe creier. Da, am mai auzit de chestia asta. Da, din ce percep eu, e transmisibil și la uman. Wow. Da, știu. Afectează vederea viermele ăsta. Ea vede bine? Ți-ai dat seama dacă și-a pierdut din vedere? El are momente în care privește fix în anumite locuri. La mine vederea s-a deteriorat foarte mult, dar eu lucrez numai pe calculator. Și crezi că din cauza asta este? Bine, tu aveai și acolo ce aveai în frunte, la ochi, nu știu ce. Da. Stai un pic, că îi lucrez și la pisoi un pic.
Da. Nici cu ceacrele nu stătea prea bine visul ăsta. Păi când a avut așa o suferință puternică, na, se dereglează și ceacrele. Le-ai echilibrat? Mhm. Muci. Așa. Hai să vedem robinetul abundenței. E ok pentru ea, spune. Curge, nu-i perce blocaj. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 92%. Metabolizare? 9 zile mi-arată. A fost 12, dar a început să-mi scadă la 9. Cum te simți, Doina? Foarte bine. Cum să spun, nici măcar nu mai simt, deci nu mai percep corpul ca limită. În momentul ăsta. Te simți extinsă, ca să zic așa. Exact, Energie. Da. Spune-mi inima cum este. Ai simțit bătăi? E în regulă? Nu mai simțit bătăi. Într-adevăr, înainte aveam ca la tahicardie, mă apuca și bum, bum, bum. Nu, n-am simțit nimic, totul e în regulă. Zona pieptului, unde este inima, e ca un câmp cu iarbă, cu flori, așa simt zona aia. Deci așa o simt, ca un palier. Tu de obicei aveai tensiune arterială mare din când în când? Sau mai mică decât normal? Mică, mai mică. Un pic mai mică. Rectific, am spus atunci că pun mâna dreaptă pe umărul drept, deci mâna dreaptă pe umărul stâng se pune pentru reglarea tensiunii arteriale celelalte persoane. Și cu atenția în centrul capului și dați comanda să se regleze tensiunea arterială. Bun, deci ești ok și la inimă, da? Da. Nu ai avut probleme deosebite. Păi gata, am terminat. Dacă mai punctele s-au înțeles din descrierile Amaliei, dacă ai tu nelămuriri sau vreo altă întrebare? Nu am nicio nelămurire. Bine, acceptul de publicare dacă ne-l dai și am terminat. Cu siguranță. Mulțumesc! Vă deconectați de tot și de toate, închideți toate portalurile, curățăm câmpurile și câmpul de lucru.